www.vladimir.ro. Vreau să prezint clipcordurile de la Elite, mai exact Elite de la Johnny Iron. Cu toți știți, Elite au o subdiviziune, să spunem așa, Johnny Iron, care fac niște clipcorduri foarte, foarte bune. Ei fac două tipuri de clipcorduri, cele normale, adică cu jack normal drept, care vă plac foarte mult și le știți, sunt clipcordurile normale, să le zicem așa. Ele sunt clipcorduri pe RCA și clipcordurile la 90 de grade, dar pur și simplu la 90 de grade, cele normale și cele la 90 de grade. Acestea ar fi cele două tipuri. Clipcordurile de la Johnny Iron au 2,40 m lungime, deci o lungime destul de bună, adică ca să puteți să vă învârtiți de jur împrejur unde aveți nevoie pentru tatuajul făcut. Pe lângă asta, toate astea conexiunile sunt placate cu aur, adică ca să aibă o conexiune, o conectivitate cât mai bună la curent, să nu aveți fluxuri de tensiune, adică să-i dea pur și simplu putere, și ele sunt dintr-un material siliconatic, adică să nu vă tragă în jos, da? Și avem, după cum am spus, clipcordul normal, care este lunguet, care ori îl folosiți la mașini, cei care vă place să-l aveți mai sus, dar la mașini, la unii dintre voi vă încurcă chestia asta și atunci preferați clipcordul la 90 de grade. Foarte, foarte mulți folosiți clipcordul la 90 de grade pentru mașina injecta. Știți că mașina injectă este foarte micuță și are clipcordul deasupra, RCA-ul deasupra. Și dacă este la 90 de grade, pur și simplu nu vă iese dita mai în sus, jack-ul vă iese numai chiar un pic. Și așa, în felul acesta, nu vă încurcă prea mult sau să vă tragă greutatea clipcordului în jos de la mașină, să vă incomodeze după câteva ore. Dacă astea ar fi clipcordurile de la Elite Johnny Iron. Clipcord normal cu jack normal și clipcord cu jack la 90 de grade. Clipcorduri RCA. Eu sunt Vlad de pe tot.ro și cu mare plăcere ne revedem la următorul video. Pace!